Bună ziua! Acum sunteți prima dată pe această plantație. Pe această plantație sunteți prima dată. Ați mai fost? N-ați mai fost. Prima dată. Bun. Și acum o impresie neutră. Nu vreau să ziceți din niciun punct de vedere. Acești copaci au fost plantați, au crescut și acum au ajuns la maturitate, adică între 25 și 35 aproximativ copacii. Noi îi măsurăm la 1 metru înălțime și domnii taie în continuare și vrem să îi măsurați, să-l măsurați și pe ăsta. Ați mai măsurat 2-3 acolo, că am văzut că ați măsurat. Cât au? 34, ok. Și mai erau acolo cei care i-ați măsurat, cât? 30 și 28, parcă, nu? Bun, deci ăștia. După aceea o să mergem să mai măsurăm, dar acum, după dumneavoastră, după impresia dumneavoastră, de ce unul e mai mare, de ce ceilalți sunt mai mici, ce credeți dumneavoastră? Că asta e o impresie doar. În funcție de, probabil, condiții de umiditate, probabil în funcție de solul care l-a prins, de la care s-a pivotat mai mult sau mai puțin. Deci oricum e în funcție de soluția din teren și din atmosferă. Deci nu depinde dacă avem un copac de 34 aici în fața noastră și acum putem să mergem și mai încolo. Haideți să mergem și mai încolo, să mai măsurăm. Haideți, măsurați, haideți să luăm. Așa. Cât are? 33. Mai departe. Sunt și mai mici și mai mari. Mai departe. Deci am zis, sunt între 25 și 35. 26. Mai departe. Haideți să luăm la rând. 26. 26. Haideți să mergem și pe rândul ăsta, de exemplu, și pe ăla. Pe care credeți dumneavoastră? 25. 25. Mai departe. Aici e unul puțin mai mare. Ia să vedem. 30. 30. 27. 27. Mai departe. 25. 25. Mai departe. 31 aproape. 31. Și în dreapta. Să vedem. 30. 30. Dreapta. Și înapoi și... Asta ca să vedem. Facem o medie. 32. 32. Mai departe. 32. 32. 5 aproape. Bun. Deci avem între 25 și 34 ce am văzut noi până acum, nu? Până acum, da. Deci din câte am observat aici sunt un pic peste 30. Adică cum trebuia să fie cei conformi, sunt peste 50% în această plantație. Așa că este important faptul că ei cresc, dar nu au aceeași condiție fiecare copac. Că uite, asta, mai măsurați pe asta odată. Asta este un pic mai mare din cât văd. Cât are? 34. 34. Dacă are 34 acesta și următorul are 25, să zicem, diferența dintre ei o dă creșterea lui, cu ce a fost alimentat, din ce a băut și din ce a mâncat, cum se zice pe românește, nu? Spuneți dumneavoastră, părerea noastră. Ce anume? Pivotatul rădăcinii cât a dus mai mult în adâncime, umiditatea care a ajuns la el. Condiția atmosferică într-un hectar e aproape la fel, adică partea de deasupra, plus minus, dar ce e în teren nu e la fel, corect? Și atunci asta e diferența, nu? Da, da, da. Deci nu e că nu crește copacul. Copacul crește, dar trebuie să aibă condiții optime. Toți copacii, la fel. Ceea ce într-un teren cum e acesta, că este un teren înclinat și plus de asta acolo are o vale unde nu știm de ce acolo cresc probabil puțin mai puțin din cauza că acolo s-ar putea să fie ori prea multă apă, ori prea puțină. Da, plantația a fost îngrijită bine, doar că, foarte important de menționat, nu are irigație. Deci a crescut natural.
Dacă stăm să analizăm Un raport de apă. lucrurile, în o pădure crește natural, dar e clar că pierde timp. Nu? Copacii sunt frumoși, sunt drepți. Aici nu este vânt puternic ca să-i... Deci nu e un vânt predominant ca să nu fie drepți. Deci din punctul ăsta de vedere, locația e bună. Dar impresia noastră acum, plus minus, bine și rău. Pe o notă de la 0 la 10. O nouă plantația. 9, Nouă dacă merită. avea apă, avea Dacă 10 plus. Putea să fie cu 10 plus. Putea să fie cu 10 plus. Corect. De îngrijită a fost îngrijită. E mediu de pădure. Că uite, de exemplu aici e zmeură sau, uite, vedeți? Da, Ăla da. e zmeuriș deja. Uitați, vedeți? I-am dat 10 cu mare drag, dar trebuia să fie toți peste. Da, da, nu depinde numai de noi. Corect. Vedeți plantația care se vede, se observă în plan îndepărtat, că se văd florile copacilor de acolo. Aceea are 2 ani și aia merge mult mai bine pentru că acolo e destul de constant terenul, adică are o pantă foarte mică și atunci și condiția din pământ e constantă, stabilă, mai mai stabilă, stabilă. da. No, și acolo în maxim 4 ani se taie. Și să nu mai mergem până la 6 metri, pentru că nu se îngroașă așa repede copacii ca atunci când au coronamentul de la 4,20 m. E mult mai bine de la 4,20 m coronament. Numai bine!